Uite că am reușit să-ți trimit ce-ți doreai tu, direct la tine la ușă și cu tot cu un mesaj video. Bună, mamă! Dacă vezi mesajul ăsta, înseamnă că ai primit cadoul. Te pup și te iubesc la mulți ani. Hei, Oana! Salutări din Edinburgh! Ți-am pregătit o surpriză, sper să-ți placă. Crăciun fericit și tot ce vă doriți în nou an! I love you! Alex, te iubim! Cel mai mult! La mulți ani, tata! Multă sănătate și împlinire, te iubesc mult! Alina, să știi că nu am uitat ajutorul tău pentru singurul 10 luat la fizică. Îți mulțumesc! Primit din depărtare, multă iubire, căldură sufletească și toate gândurile mele bune. Vă iubim mult de tot, ne este infinit de dor de voi. Așa este, ne e foarte dor de voi. Dacă tot avem bradul ăsta în spate, care nu e al nostru, încă, vă spunem și ho, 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 Merry Christmas! De pe o plajă îndepărtată, dintr-un colț al Hong Kongului, vă urez sărbători fericite!